Aștept trenul din două motive secrete. Dar vouă pot să vi le spun. Pentru că am început deja să vă deosebesc. Și știu că în următoarea oră o să ne cunoaștem din ce în ce mai bine. Mai știu din experiență că o să-mi deveniți din ce în ce mai antipatici pe vreme ce trece. Dar nu. Nu e nevoie să ne enervăm. Nu, deloc, nu ne enervăm. Momentan îmi sunteți agreabili. Primul meu mare secret e că nu e mai mult decât orice pe lumea asta. Îmi place să mă la trenuri. La trenuri. Dar nu din interior spre exterior. Nu. Deși nici așa n-ar fi rău. Din exterior în interior. Acolo e mare artă. Să vezi crâmpeie din oameni. Niște fărănițe mici, ca un pasăr. Să n-ajungi să-i cunoști, doar să-i vezi. Atât. Să vezi o mână de om, o cravată, un bust proeminent, o eșarfă, crâmpeie din oameni. Apropo, cel mai bun prieten al meu, este un spate. Nu știu, de femeie sau bărbat, încă nu știu. Trece în fiecare dimineață cu rapidul și vorbim atât de multe chestii. Avem atât de multe lucruri să ne spunem. Și încă ceva. Aveți ureche muzicală? Voi de acolo? Ai ureche muzicală? Tu ai ureche muzicală de acolo? Nu. Pentru că să știi, degeaba ai venit. Dacă n-ai ureche muzicală, degeaba ai venit.